Am și dușmani, nu doar cei care mă vorbesc de rău, am și cei care trec la fapte. Blesteme în aer liber, dragi prieteni. Acum îmi bate dușmanii, cei care mă vorbesc la spate. Deci nu vine să cred, o bere, cât o sticlă cu apă. Iau o sticlă de apă sau iau două beri? Aceste scări își schimbă sensul. Seara urcă, dimineața coboară. Să locuiești pe aici pentru toți banii din lume, nu cred că... Adică nu e pentru mine. Trecutul și viitorul stau lipite unul de altul, dacă vreți. Priviți coada, nicio șansă să-l luăm pe acesta, care abia a ajuns. $118, avem și creveți. Te forțează să cumperi câte două, să cumperi cantitate. Am plătit 328. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați venit în țara care o să fie ștearsă de pe hartă. De cine? De către China. Cel puțin așa se spune. Bine ați venit în Hong Kong, dragi prieteni, locul despre care mulți spun că are o dată de expirare, 2047. Acum aflu în gară, acest loc este, dacă vreți, punctul de legătură dintre China continentală și Hong Kong. Pentru a ajunge pe continent ai nevoie să treci printr-un control de securitate, un control de frontieră. Chiar și localnicii sunt nevoiți să facă asta. Este ca și cum ai intra într-o altă țară. Despre asta o să discutăm în vlogul de astăzi, așa că rămâneți până la final. O să explorăm cât se poate de mult din acest oraș, din această țară, spuneți-i cum vreți, o să dezlușim misterul pe parcurs. Am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să vă lăsați părerile într-un mod civilizat în comentarii, nu uitați de hype. Acum, haideți să ieșim la suprafață pentru a vedea cum arată cu adevărat acest oraș. Vrem să mergem către centrul orașului, o luăm la pas, avem undeva la 50 de minute de mers, așa că o să vedeți și voi tot traseul. Acum ne aflăm într-un parc. Cred că este cel mai mare parc din această zonă, parc din oraș. Este foarte, foarte frumos, plin de oameni, plin de copii. Este și cald. Cred că o să renunț cât de curând la geacă. Mergem, explorăm, dar pentru a înțelege mult mai bine Hong Kongul de astăzi, va trebui să ne întoarcem puțin în timp. În secolul XIX, după războaiele opiului, Regatul Unit a preluat insula Hong Kong printr-un tratat în 1842, apoi în 1860 britanicii au preluat și partea de sud a peninsulei Columb. Mai târziu, în 1898, au luat în administrare și așa numitele teritorii noi sau noile teritorii, adică aproape tot Hong Kongul ca suprafață, partea din nord și insulele din jur, printr-un contract pe 99 de ani. La un moment dat s-a tras linie, britanicii au plecat, iar în 1997 Hong Kong a trecut înapoi la China, iar atunci s-a stabilit această idee, un singur stat, dar aici să rămână sistemul economic și modul de viață neschimbate timp de 50 de ani, motiv pentru care auzim mereu că în 2047 Hong Kong expiră. Bun, ca să fie clar pentru toată lumea, pentru că foarte mulți încurcă, Hong Kong nu este o țară separată. Hong Kong este parte din China, dar în același timp Hong Kong nu funcționează ca restul Chinei, adică experiența pe care o ai aici este diferită de cea pe care o ai în momentul în care mergi pe continent, în China continentală. Înainte de a merge mai departe, vreau să vă spun câteva lucruri despre sponsorul de astăzi, și anume Contribui. Este o platformă europeană, o alternativă la Patreon, gândită pentru susținere directă, adică pentru momentul în care vrei să ajuți un creator, un proiect, o cauză, inclusiv un ONG. Eu vă zic mereu să vă abonați la acest canal de YouTube, adică să apăsați butonul subscribe, dar niciodată nu v-am spus să apăsați alături-te sau join, adică să susțineți lunar canalul cu o sumă de bani. Motivul este simplu, YouTube oprește o parte uriașă din acei bani, aproape jumătate. Ei bine, Contribui are 0% comision de platformă pentru creatorii de conținut și pentru ONG-uri. Îți oferă o pagină proprie unde îți prezinți proiectul și comunici direct cu cei care te susțin, poți publica noutăți, poți oferi materiale dedicate, poți seta abonamente lunare, poți primi donații unice, poți vinde produse digitale precum ghiduri, e-book-uri, cursuri, fotografii și cred că cel mai important, nu depinzi de o singură platformă. Vă spuneam, platforma poate fi folosită și de ONG-uri, poate fi folosită pentru strângeri de fonduri, pentru un proiect social, un caz medical, o inițiativă locală, orice are nevoie de sprijin. Plata se face prin Stripe, un procesator mare de plăți folosit la nivel internațional, și încă ceva, Contribui nu e doar pentru creatori
creatorii mari, oricine poate să înceapă, poți să postezi conținut, să strângi o comunitate și să primești sprijin direct. Dacă ești creator de conținut, dacă faci parte dintr-un ONG sau dacă vrei să susții proiectele în care crezi, intră chiar acum pe contribui.ro pentru a vedea cum funcționează. Este foarte simplu, este gratuit, o să vă las linkul în descriere și în primul comentariu. Pentru mulți este o modalitate simplă de a-și organiza conținutul, de a construi o comunitate reală și de a păstra mai mult din ce câștigă datorită comisionului zero. Eu le mulțumesc celor de la Contribui pentru că au ales să susțină acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Am dat peste un lucru interesant, de oamenii de toate vârstele vin și fac sport. Adică am mai văzut prin parcuri astfel de aparate, dar aici par mult mai avansate. Nu par, sunt mult mai avansate, pentru că îți explică, îți arată foarte multe lucruri. Pare că ești într-o sală, în adevăratul sens al cuvântului. Funcționează cu plus și vezi pe ecran acolo cât de repede reușești să rotești această chestie. Și nu suntem pe continent aici, o chestie pentru echilibru în funcție de vârstă. Poți să funcționează, fii atent. Facem sport. Să stai într-un picior pentru a vedea, cred că, rezistența. Foarte interesant. Acolo avem biciclete, iar aici avem pentru forță. Aici controlul de fapt, pentru dacă vrei mai multă greutate, mai puțină. Acum nu vreau să fiu cârcotaș. Mulți nu au într-o sală astfel de aparate. Ce frumusețe! Și abia am început exploratul. O să venim și pe seară aici. Văd că există și o pistă specială pentru alergat. Nu trebuie să fie moale. Cred că știți că trebuie să alergați. E mai bine să alergați pe o suprafață mai moale și nu pe banda rulantă din sală. Și vreau să vă mai zic un lucru. Miroase a piersici, a caise, un miros foarte plăcut în acest parc. Acum mă gândesc că e de la flori, nu cred că dau ei cu parfum. Acolo avem o doamnă care face mișcare, arte marțiale sau ce făcând. Văd că avem și aceste vendomate de unde ne putem cumpăra băuturi. Sunt curios dacă ceaiurile aici sunt calde, ca în Japonia. Apropo de asta, să știți că seamănă puțin cu Japonia, adică pe alocuri pare că m-am teleportat în Japonia. Haideți să mergem mai departe și să vă povestesc, să vă zic despre această diferență dintre Hong Kong și China continentală, pentru că ea există, cel puțin pentru moment, pentru că aici vorbim de un loc care a rămas cu reguli diferite în multe lucruri. În primul rând, economia, aici e economie de piață, afaceri, bănci, investiții, comerț, adică un oraș făcut pentru bani și pentru afaceri, pentru business. În al doilea rând, chiar și viața de zi cu zi se simte că e alta, e o altă lume. Hong Kong are moneda lui, are un sistem separat în multe aspecte și foarte important. Când treci din Hong Kong spre China continentală, treci printr-un punct de control. Acest lucru psihologic îți dă senzația că intri într-o altă lume cu alte reguli. De fapt, asta a stat la baza Hong Kongului în 1997, un singur stat, două sisteme. Am dat peste alt lucru interesant. Avem câțiva domni care se joacă cu bărcuțele pe apă. Avem aici domnul care a lansat barca la apă, dar văd acolo în depărtare, treaba e serioasă. Avem și mai mari, mult mai mari. Aici foarte multe lucruri au mers altfel față de China continentală, motiv pentru care auzi foarte des oameni spunând Hong Kong nu e China, nu pentru că ar fi altă țară, ci pentru că funcționează diferit. Am ieșit din parc, după cum bine puteți observa. Să spuneți voi că nu aduce puțin cu Japonia sau Coreea de Sud. Gândiți-vă că încă nu am ajuns în zona cu zgârienori. Acum sunt conștient că și aici sunt foarte multe probleme, dar despre ele o să discutăm în vlogul 2. Îmi place să nu amestec lucrurile. E foarte greu să mergi pe aici, mai ales că noi am luat-o pe sensul greșit de mers. Aici avem un supermarket. De aici ne-am luat de mâncare, Andreea, nu? O să intrăm să vedeți și voi prețurile. Iar am luat-o greșit. Voiam să filmez aici cabina telefonică plus plătit cu cardul. E complicat, trebuie să filmezi, dar trebuie să fii atent la oameni în același timp. Nu aș vrea să fii în curb. Acum trebuie să fiu sincer, după toate țările pe care le-am vizitat în acest an prin Asia, acum simțim că în sfârșit am ajuns la civilizație. Și
și aglomerație. Bine, și în Thailanda era aglomerat, nu la acest nivel. Avem civilizație, adică este curat peste tot, curățenie, oamenii sunt îmbrăcați bine, se vede că au bani. Aș putea spune că și calitatea produselor este alta când vine vorba de mâncare. Poliție peste tot, la fiecare pas. Vedeți că am urcat pentru a vedea mai bine celebrele tramvaie cu etaj de aici din Hong Kong. Tramvaiele Ding Ding. Este foarte interesant cum au creat acest cerc deasupra intersecției, doar pentru pietoni. Le găsim doar aici pe insulă și nu sunt făcute pentru turiști. Inițial așa am crezut, dar nu. Este transportul lor normal de zi cu zi. Și să știți că circulă aici de peste un secol. Primele au început să circule pe la începutul anilor 1900, când Hong Kong era deja în plină dezvoltare și au rămas până astăzi, după cum bine puteți observa. Bine, atunci nu erau supraetajate, erau simple, dar cum această insulă s-a aglomerat, oamenii au fost nevoiți să se adapteze, iar Ding Ding, porecla, această poreclă pe care au primit-o, vine de la claxon, de la clopotul tramvaiului. Celebrele tramvaie, da, îmi place foarte mult și această zonă. Curățenie se construiește și e foarte interesant pentru mine, cel puțin nu mă așteptam. Folosesc foarte mult bambus, adică eu așa văd, acele schele sunt din bambus. O să încerc să mă apropii acolo unde se poate. Văd că și aici țânțarii creează probleme. Oamenii stau frumos la coadă, fiecare pe rândul lui, în funcție de numărul autobuzului. Acest lucru îmi place, pentru că știi exact unde trebuie să aștepți. Este ordine, mâncare, abia aștept să mâncăm pentru că mi este foame. Acum arată bine, nimic de zis. Pe lângă faptul că arată bine, să știți că nu este scump. $28 porția, 26, bine, nici ieftin, dar având în vedere unde ne aflăm, ca să vă spun exact cât înseamnă, că sunt dolari de aici din Hong Kong, $28, 3 euro, 15 lei porția, între 3 și 5 euro porția. Aceasta ar fi o porție, cred. O să vedem mai târziu, când o să mâncăm, o să intrăm și într-un supermarket pentru a vedea prețurile, pentru a vedea și voi prețurile. Noi le-am văzut și ne-am convins, dar e mult mai calitativ față de ce am întâlnit până acum și având în vedere unde ne aflăm, miroase a usturoi, nu? Mi s-a făcut foame instant. Eu nici n-am mâncat astăzi, mai aștept puțin. Este anul nou chinezesc. Dacă vă întrebați de ce vedeți atât de multe flori în jurul nostru, oameni cu flori în mână. Traficul este infernal, să știți. Chiar dacă au străzi late, au autobuze supraetajate, să știți că nu fac față. Apropo de asta, noi de la aeroport am luat un autobuz, ne-a costat $4, cred, de persoană, da. $4, 4 euro de persoană și am făcut în jur de 45 de minute. A fost cea mai ieftină variantă pentru că poți să iei și un tren, au acel tren, nu știu dacă e rapid, din câte am văzut eu acolo. Oricum, trenul costă $20, nu mai știu. Era 200, trebuia să facem din bucăți pentru că noi nu aveam direct, calculez imediat, era 220. Era 23 de euro de persoană, nu de persoane, pentru două persoane, dar până în zona centrală, Hong Kong Central, cum spun ei, iar de acolo trebuia să luăm un autobuz sau un alt mijloc de transport, așa că ne ducea în jur, făcusem un calcul, în jur de $40 până la hotel, nu avea rost. Taxiul la fel, $50. Vorbim în dolari, haideți să zic euro, undeva la 45 de euro, ca să nu se facă confuzia între dolarul american și cel de aici. A111, parcă e numărul autobuzului. Ai spațiu pentru bagaje, am prins loc și în față, vezi foarte bine orașul. Eu zic că merită. Cum văd că baza aici este din fier, dar avem și bambus. De la etajul 1 la etajul 2 e bambus. Și așa, da, acesta este bambus. Se pare că e rezistent. Zici că ia foc? De fapt da, am și uitat. Așa că nu este chiar indicat. Mai bine fier, dar e mai scump. O altă problemă pentru constructori, nu pentru noi. Prieteni, am dat peste un loc pe cât de interesant, pe atât de ciudat. Chiar aici, sub un pod,
un loc unde trebuie să înțeleg exact ce se petrece. Avem un fel de, nu știu dacă sunt vrăjitoare, ghicitoare. Cert este că aici lumea, aici poți să vii să blestem pe cineva, mai pe românește. Din câte se pare sunt mai multe persoane, văd că au fost și personalități importante, chiar și influenceri mari pe aici. Dacă ai un dușman, vii aici, iar această doamnă îl blesteamă. Eu așa am înțeles. Îi dai poza sau dacă nu desenează ea ceva acolo, este cum ar veni figura persoanei în cauză și este bătută un pantof, după care văd că îi dă foc și îl aruncă. E coadă, lumea să știți că se stă la coadă pentru așa ceva. Aici sunt și mai multe persoane, că tot vorbeam de influenceri. iShow Speed, văd că a fost aici. Aici e liber, cred că doamna nu prea are har, toate că are geanta de la LV, o fi fake, nu o fi fake. Și în această parte avem un fel de altar, aș putea spune, altar și nu știu ce să zic. This means trouble man, trouble woman. Okay. If you have some enemy and someone you don't like them, you can write down their name. Yeah. Then we ask the God to get the answer. And and if I Pass it. it's possible to take a video. Okay. And Then, if I don't have any enemy, it's unknown. unknown. We Dușmanii can, necunoscuți. we can try to find the unknown enemy from us. How much is the price? 50. 50 for one people. Yes. Vrei? Nu? De ce? Andreea nu vrea. She don't want. What for that? Ok. I visit them Pentru first. video. Vedem ce Yeah. se întâmplă. Ok. This is pays the good thing for us. Trebuie să treci numele. You want happy? You want money? Anything? Money? Oh, no, happy. Not money. I don't want money. You want money? No, no. Happy. And health. Ok. Okay. Yes. Îți pui o dorință ce vrei să se întâmple. Ear. Do you know ear? Ear of the animal. My ear? Ear of the animal. Of the animal, I don't know. Anul animalului. 85. Ok. Ok. Huh? Yeah. And what is this? Is it? It is a cow. A cow. This Good. good. This is Steaua norocoasă. King Star. And this is the name of the star. Okay. You can check in the internet. And I will find this star on the internet. Yeah, you can. Okay. You are Okay. ear of this. Yes. Ok. A zis că pot căuta pe internet steaua mea norocoasă, din câte mi-am dat seama. Eu nu cred în așa ceva, dar ce nu face omul pentru vlog? Și din curiozitate. Andreea nu vrea, ea e mai superstițioasă. May I have your name? Cosmin Avram. Cosmin Abram. Avram, yes. Avram. Cosmin Avram. Cosmin Abram. Cred că pronunță bine, doamna. 6 pieces mean 3 pieces for God of the sky. 3 pieces God of the earth. Ok. O doamnă bate de zor acolo. Drop in the into 4 to find your enemy. For my enemy. Trebuie să le arunc. That one trouble man or woman behind you. Da. Say you no good. Say you somewhere no good. No good. No. Ok. Say you do maybe punish you behind you. Behind you. Ok. Dușmanii rămân în spate. Ok. Again? Yes. That is real enemy. Real enemy. Yeah, we will attack you on the working area. Yes. It's big boss. Big boss. Big boss? I don't have a big boss, so... It's maybe client, maybe the environment. It is a positive result. That means you have some one enemy. I have... ok. Doamna spune că am un dușman. Am încercat să-mi zică că e șeful, dar nu am șef. Ok. Oh, but so many enemy around you. Oh. Yes. Am foarte mulți dușmani. Result. That means someone do no good behind you again. This one, yeah, Yes, no good. with some action.
Action. No, only by mouth. Ok. Deci am și dușmani, nu doar cei care mă vorbesc de rău, am și cei care trec la fapte. Ok. Are you a boxer? Yes, YouTuber. Oh, so I know. You have many, someone likes you, someone don't like you. There is some punishment. And ok. Okay. Oh, no. I-am zis că sunt YouTuber și acum înțeles de ce am mulți dușmani. Sunt care mă plac, sunt care nu mă plac, are sens. Okay, come again. I bet you have more. Yes. Enemy? Yes. Doar dușmani am. Do something no good for you. In front of you. This in front. Ok. Mă vorbesc pe la spate, adică în față ei zic că e ok, dar pe la spate enemy. Be too careful. You have many people like you and many people don't like you Yeah. also. Yeah. This is Maybe someone don't like you, maybe become the troubleman, troublewoman. So I know you will be continue. Oh, bingo! and this diferit. Hey, bingo. Am făcut bingo în sfârșit. So serious? Yeah. Acum Okay, serios. that's positive. It's This one is positive. This negative. Negativ. Together is a bingo. Ok. Bingo is good result. This one is money. Money is positive. Positive. This Okay. means this year this year about the money Yeah. is positive. Means you Anul will acesta o să work fac hard. bani. Working. Ok. O să lucrez Daily working. muncă multă și o să fac bani la anul acesta. 打造啲男小人，打造啲女小人，小人走，衰氣走。 Acum îmi bate dușmanii, cei care mă vorbesc pe la spate. This case we can to hidden booking to the trouble man and trouble woman because they don't like you. That maybe then we let the God of Tiger help you train them into like you. Okay? Yes. Like Right. What is this? yellow paper. Yeah. For what? Good. For good luck? Yes. Good luck. Money. Everything good and better. Family better. Working better. Money income better. Pentru bani. Everything better. This is all solution. Solution. That's me. Aici avem soluțiile. Să fac așa. 家宅平安啊，事事順利啊，身體健康，家人平安。 Acum nu știu dacă spune rugăciune sau un blestem. Money. Money. Is coming. Vin banii. This is good. Rolling and rolling. Se rotesc spre mine. Into your pocket. În buzunarul meu. We see. This is good. We see. Get it. Are you okay. get it? Yeah. I get it. Oh. Pocket. Am băgat în buzunar banii. More. So this year, if I don't make money, I will come back to you. Finish. Finish? Ok. Acum tigrul o să mă protejeze. Ok. Okay. Thank you. Partea cea mai importantă acum, banii. How much? 50. 50. It's okay like this. Thank you. It's okay like this. Thank you. Thank you so much. Nu știu ce să zic. Unde e microfonul? Unde trebuia să ajungem noi și am ajuns. Da, nu știu dacă s-a auzit bine doamna. O să încerc să pun traducere. Interesant. Unele lucruri le înțeleg, altele nu, pentru că engleza lor e puțin diferită de a mea. Dar ideea am prins-o. Cred că ați prins-o și voi. Acum eu nu cred în aceste lucruri, motiv pentru care am zis de ce să nu încerc. Am aflat că am foarte mulți dușmani, nu se mai terminau, și câteva persoane care îmi vor binele, cel puțin așa mi-a zis, dar sunt foarte puține. At home I learn more about the five animals. Ok. Că trebuie să învețe despre toate lucrurile. Nu este nimic la întâmplare. This year, yeah? This year, 12 animal. 12 animal of year. Yes. Ok, was nice to meet you. Thank you so much. Thank you. Have a good day. Este incredibil locul pe care l-am dat. Dacă ai dușmani, dușmani trebuie să fie aici, pentru că aceste femei îi pune la punct, te scapă de ei. Blesteme în aer liber, dragi prieteni, în mijlocul Hong Kongului. Cu asta se ocupă aceste femei. Văzusem ceva, v-am zis și mai devreme, văzusem ceva pe internet, dar nu mă așteptam să dau din prima zi peste acest loc. Haide, Andreea, nu ai vrut?
Nu vreau să știu dacă Asta. am sau n-am bani. Eu cu 6 euro atât a costat, dar i-am dat. Bine, era 50, am dat 60. Cu 6 euro mi-am pus dușmanii la punct. A zis că sunt foarte mulți care mă vorbesc pe la spate, deci în spate. Ai și Da, femei și bărbați, dușmani, parcă? da. Măcar le-am venit de hack. Glumesc, vă dați seama, v-am zis. Nu, adică e greu să cred în așa ceva. A mine trebuie să fie demonstrat științific. Aceste lucruri sunt, e un business pentru acele femei, pentru că fac bani. Acum nu știu cât de mult, pentru că, ați văzut, sunt mai multe persoane acolo, clienții se împart, dar e coadă mereu și e flux continuu. Ei chiar cred în astfel de lucruri. Vă gândiți că e pentru turiști. Turiștii vin datorită acestor vloguri, da, din curiozitate, pentru că mi este greu să cred că turiștii chiar, nu știu, chiar cred astfel de lucruri. Acum depinde de turist și din ce zonă vine, dar cei din Europa mi este foarte greu să cred. Pe când cei de aici sau cei din China chiar cred în astfel de lucruri, sau cei din China. Vedeți cum este confuz acest lucru, pentru că ne aflăm în China. Dar, da, v-am explicat cum stau lucrurile la început, nu vreau să repet. Aici miroase 398, 400, undeva la 20 de euro. E scump aici durianul. Am înțeles acum de ce erau cozi prin Vietnam, prin Thailanda. Peste tot o să auziți tic, tic, la toate semafoarele. Se aude foarte, foarte tare. Este unic, aș putea spune până acum. Am scos bani, dar puteți plăti cu cardul aproape peste tot, fără probleme. Aici puteți folosi și cardurile normale, cardurile noastre, pentru că în China continentală nu este deloc așa. Rața, ce bine arată, glazurată. Am scos de pe aeroport, cred că Bank of China, fără comision, fără probleme. Acum nu știu dacă de la toate bancomatele poți să scoți fără comision. Acum eu încă am doamna respectivă în minte, mi-a zis că o să mă simt mai liber, că sunt mai liber, că să te simți mai ușor. Voiam să zic, da, sunt mai ușor că mi-ai dat banii. Vedem. A zis că anul acesta să fac o grămadă de bani din muncă, multă muncă. Cred că toți care muncesc și muncesc foarte mult vor să facă și bani. Au sens toate lucrurile pe care ți le spun acolo. Ce avem aici? Un teren de joacă pentru copii. Vă reamintesc, un oraș foarte curat. Lacăt de la 7 la 23. Fumatul interzis prin aceste locuri, prin parcuri, pe oriunde există o bancă, o să vedeți și un semn cu fumatul interzis. Am prins o vreme foarte, foarte plăcută. Suntem în mijlocul orașului, am dat peste Peco, $29, adică 3 euro, cel mai scump 3,30 euro. Așa că este 3 euro litrul de motorină în Hong Kong. Scump. Salariile cred că sunt mai mari. O să vedem în vlogul următor, dar da, ok. E un subiect pe care o să-l abordăm în vlogul viitor, pentru că și nu doar salariile, că sunt salarii mai mari într-adevăr, dar sunt foarte mulți oameni care câștigă puțin. Pe lângă asta, prețul apartamentelor este, Doamne ferește, o să vedem în vlogul viitor, pentru că vreau să, poate am noroc și reușesc să intru într-un astfel de apartament, așa îl vedem. Una este să vorbim despre ele fără să vedem și acestea sunt folosite pentru anul nou chinezesc. Foarte multe blocuri vechi, dar și zgârienuri din sticlă. 7-Eleven avem la fiecare pas, doar că nu este 7-Eleven-ul pe care l-am găsit în restul țărilor din Asia. Prețuri foarte mari. Chiar și la apă încă mai au aceste tarabe cu reviste, ziare. Am dat peste gogoși, așa par. Aici avem o băutură, nu scrie nimic în engleză. Am dat și peste un loc de joacă. Arată interesant. Chiar dacă nu avem iarbă, mie îmi place. Teren de fotbal, de basket, de handbal, avem și tribună, internet gratuit. Suntem înconjurați de zgârienori. Aici avem ceasul. Mamă, s-a făcut deja ora 4. Haideți că până ajungem în zona centrală se face seară, pentru că vedem lucruri interesante la fiecare pas și ne oprim pentru a explora. Se poate și ieftin în Hong Kong. Poți să mănânci cu 10-15 euro, cred că fără probleme. Și nu din supermarket, toate că și în supermarket găsești mâncare gătită, mâncare foarte bună. Abia aștept să ajungem într-o zi și
în China continentală pentru a vedea diferența cu ochii noștri, pentru a vedea unde este mai bine pentru noi ca turiști. Aici cu pașaport românesc poți să rămâi 90 de zile fără problemă, pe când dincolo doar 30. În momentul de față, pentru că anul viitor nu se știe dacă poți să mai intri fără viză în China continentală, mă refer. Aici lucrurile se vor schimba din 2047. Acum vă dați seama, cred că o mare parte din oamenii care locuiesc în Hong Kong, voiam să zic în această țară din nou, se întreabă ce o să se întâmple după 2047, o să se schimbe ceva, nu o să se schimbe, o să rămână la fel, o țară, două sisteme, ce o să se întâmple la frontieră, ce o să se întâmple cu, nu știu, cu noi, turiștii. O să avem 90 de zile sau 30 de zile voie să rămânem aici. Am văzut peste tot Hong Kong, țara care va fi ștearsă de pe hartă, motiv pentru care am pus și eu titlul, pentru că da, chiar miroase pe iersici. Mamă, ce bine miroase! Da, mulți spun că acest loc o să dispară, o să dispară așa cum îl cunoaștem noi. Aici avem un bătrân care cerșește, primul pe care l-am văzut până acum. Sunt curios dacă o să dispară cu adevărat sau nu. Eu zic că nu, pentru că acest oraș produce atât de mult încât eu cred că oamenii au un cuvânt de spus aici și este total diferit față de ce am întâlnit în Taiwan. Știți că am fost acolo acum 3 ani, parcă, dar acolo este, m-am zis, cu totul și cu totul diferit, pentru că oamenii de acolo au pașaport propriu, ceea ce în cazul de față nu se aplică, sunt lucruri diferite. Foarte multe birouri în această zonă, centre comerciale, îmi place că au și copaci, spații verzi. Asta în condițiile în care oamenii nu au spațiu, parcă atunci când avem copaci, flori și foarte mult verde, de fapt, acești zgârienori din sticlă sunt diferiți, este mult mai plăcut ochiului, cel puțin pentru mine. Acum fiecare cu părerea lui. Sunt persoane care nu vor să locuiască între betoane, cu toate că aici nu locuiește, nu cred că locuiește cineva, sunt doar birouri și spații comerciale. Aici oamenii lucrează. Vă spuneam ceva mai devreme că apa este scumpă, asta și pentru că Hong Kong importă o mare parte din apă. Importă de prin 1965, o aduce dintr-un râu, Dongjiang River, pentru că nu au. Acum înțeleg de ce foarte mulți spun că sau compară Hong Kong cu New York, pentru că această zonă pe alocuri seamănă cu ce am văzut în New York, dar să spunem, Andreea, Este peste New York. nu aș spune că este peste, pentru că e mai complexă situația, lucrurile sunt mult mai complexe, doar că aici este mult mai curat. Nu pot să compar. Nu am văzut nici măcar un om. Ba da, am văzut unul. Unul, wow. Scuză-mă, unul, nu. Am văzut unul. Este curățenie și, nu știu, nu aș vrea să spun că asta e, eu le zic. Nu aș vrea să zic că oamenii sunt mai civilizați aici, pentru că e prea devreme, dar uitându-mă în jur, pe stradă, acum nu vorbesc despre fiecare individ în parte, pentru că și în America sunt oameni extraordinari peste tot, întâlnești oameni extraordinari. Eu vorbesc strict din punct de vedere turistic, mergând, explorând orașul și uitându-mă în jurul meu. Oamenii aici sunt ceva mai educați, haideți să folosesc acest termen, pentru că mi se pare mai corect. Oamenii care stau liniștiți la brând, chiar și la semafor, nimeni nu te împinge, nimeni nu se bagă în fața ta, nimeni nu miroase urât pe lângă tine. În mijloacele de transport în comun nu o să vezi oameni ai străzii, este altceva și se poate. Atenție, nu suntem în China comunistă, așa că nu faceți confuzie ca să spuneți, Cosmine, lauzi comunismul. Nu o să laud niciodată comunismul, pentru că nu sunt de acord, dar cred că disciplina este importantă. Nu știu, America a luat-o puțin rasna din mai multe puncte de vedere, dar din punct de vedere turistic, mie îmi place. Este o țară care merită văzută, are locuri foarte frumoase, oameni extraordinar dacă e să iei individual. Am ajuns în sfârșit în zona centrală, care este wow, este zona pentru Instagram și poze frumoase, dar eu, știți, vreau să văd altceva, vreau să văd unde trăiesc oamenii, așa că nu o să rămânem foarte mult timp aici, dar nu ai cum să ajungi în această zonă
fără să treci pe aici, pentru că merită. Uite, haideți să o luăm prin spatele străzilor de aici, pentru că după aia spuneți că o spune, prin unele țări mergi prin spatele blocului, iar aici nu, suntem prin spatele blocului. Canalizare, nu miroase absolut nimic. Nimic. Au spălat, hainele au uscat, cred că avem restaurante pe aici. Într-adevăr, sunt foarte multe țevi, foarte multe tuburi, bucătării, se gătește, saci de gunoi, la rost de mâncare, condimente care fie îți plac, fie nu-ți plac, oameni care au ieșit la fumat. Aici avem foarte multe coșuri de gunoi, s-ar putea să găsim mizerie aici. Am luat-o și prin spatele blocurilor. Am zis, așteptați vlogul 2, în care o să vedeți că nu totul e roz, o să vedeți care sunt adevăratele probleme. Aveți răbdare, pentru că de fiecare dată unde este lux, prea mult lux, să știți că sunt și foarte multe persoane care nu-și permit acest lux. Suntem practic în inima financiară a orașului. Ați văzut și mai devreme o combinație nebună de zgârienori din sticlă, bănci, oameni îmbrăcați la costum, bani, foarte mulți bani, dar și turiști și oameni simpli, tarabe, clădiri mai vechi. Este practic genul de loc unde trecutul și viitorul stau lipite unul de altul, dacă vreți. Iar cam așa este tot orașul, în trepte. Sunt atât de multe lucruri de filmat și de văzut într-un oraș mic, dacă e să te uiți pe hartă. Nu-mi imaginam. Mă gândeam că nu o să am ce să fac două vloguri, dar am ce filma. Îmi plac aceste taxiuri. Acum nu știu dacă ne lasă sau pur și simplu trebuie să traversăm noi. Hai să mergem. Îmi este sete, câte 15, cu care suet din asta noi am dat 9. Apa e cât sucul, dragi prieteni. 1,50 €, asta e. Nu am murit de sete. Să vedem ce mai au pe aici. Vreau să văd câte e berea. 14 e o bere și câte era apa, Andreea? 1,50 €? Nu, de-ai lor. Încurcăm femeia asta, deci nu vine să cred. O bere, cât o sticlă cu apă. Bine, o stai că am luat bere din asta de import. Bună, și aceasta e 7. Carlsberg scrie aici 7. Să nu spuneți că exagerez. Apa, 14. Ce fac eu în situația aceasta? Să-mi spuneți voi, lăsați-mi în comentarii. Ce fac eu acum? Iau o sticlă de apă sau iau două beri? Ce fac, Andreea? Știu, Cosmine, nu e ora potrivită pentru a mea bere. Cum e posibil? Strepsils 37 și noi am dat nimic ca toată pe ele în Vietnam. Avem de urcat cafenele, restaurante, blocuri în construcție, mașini electrice, San Pellegrino, Aquapana, care vin direct din Italia. Eu vreau să știu ce prețuri au acestea. Ați văzut mai devreme apa care e apă locală, între ghilimele, este de scumpă. Pe aici îmi place și nu-mi place, adică aici chiar că ești înconjurat de betoane. Avem acolo un copăcel 2. Ce aminte de Coreea de Sud? Chestia asta? Am urcat undeva în Coreea și aici, în spatele blocului, arată mai rudimentar, dar este curat. Nu înțeleg ce e aici, pentru șoareci? Da, puse de fiți atenți, că sunt puse de primărie, de autorități. Capcane pentru șoareci. Interesant. Da, și aici mâncare și capcană nici să-i omoare. Fiți atenți. Eu am mai văzut până acum acele cuști pe străduțe, mai ales pe cele lăturalnice, doar că nu m-am apropiat să văd. Și peste celebrele scări, undeva pe la jumătatea traseului, este un sistem de scări rulante de peste 80 de metri. Să nu zici că noi am ajuns chiar la ultimul. Partea interesantă este că aceste trepte, uite unde erau, dar noi le-am văzut, aceste scări nu sunt gândite pentru turiști, așa pare, dar nu, sunt pentru localnici, iar ele își schimbă sensul, seara urcă, dimineața coboară. Vedeți ce se vede? Aici nu mai e nimic turistic, pur și simplu avem oamenii care se întorc de la serviciu, la coborâre să fie interesant, pentru că să avem câteva sute de trepte, sute, mai mult. Până aici a fost ultima scară. Un lucru interesant pe care l-am văzut urcând aceste trepte, cei de la parter, cred că în majoritatea, dacă nu 80%, hai să spunem, aveau gard cu sârmă ghimpată, așa că, nu știu ce să zic, ajută toate aceste camere sau nu? De ce mai pune sârmă ghimpată și gard cu țepi? Este incredibil, de-a dreptul incredibil cum au reușit acești oameni să construiască de toate
pe aceste stânci, zgârienori, străzi. Uite, pe acolo ar fi fost interesant. Dar cum ajungem acolo, Andreea? Acolo e pentru pietoni. Am putea continua spre vârf pentru a vedea priveliștea, pentru că Victoria Peak este foarte aproape, doar că trebuie să o luăm pe altă parte. Este pur și simplu o adevărată plăcere să te plimbi pe aici, iar faptul că au gândit aceste trasee și pentru oameni și pentru mașini este extraordinar. Nu știu dacă este vorba doar despre bani aici, cred că este vorba și despre voință. Priviți prin ciment cum au lăsat spații pentru copaci, au turnat ciment până sus pentru a împiedica alunecările diferite. După 4 ani de călătorit full-time, putem spune că vedem lucruri diferite, interesante. Acum am fi putut coborî tot pe acolo unde am urcat, pentru că lângă erau și trepte pentru a coborî, dar am zis să vedem și altceva. Pe aici chiar că nu vedem turiști. Este frumos, este frumos doar pentru explorat. Vii odată, vezi și cam atât. În rest, să locuiești pe aici pentru toți banii din lume, nu cred că, adică nu e pentru mine. Am dat peste o grădină zoologică, o grădină botanică, aici sus. Acești copaci arată extraordinar. Apropo de ce vă spuneam mai devreme, pentru că făceam acea comparație între New York și acest oraș și am zis câteva lucruri de oameni, dar acum mi-a picat fisa, pentru că cu cât explorezi mai mult din oraș, cu atât vezi mai multe, îți dai seama de oamenii pe care îi ai în jur și am realizat că aici nu sunt atât de mulți străini pe care îi vedem în America, mai nou și prin Europa, străini care fac probleme, care creează acele probleme de care am discutat mai devreme. Aici sunt, din câte am înțeles și din câte am văzut prin parc, foarte multe, nu știu dacă foarte multe, dar multe persoane din Filipine, de prin Vietnam, femei, majoritatea sunt femei care au grijă de copii, care duc în spate greul și în construcții am văzut foarte mulți străini, dar la fel, de prin țări care dau oameni muncitori, oameni care își văd de treaba lor și nu creează probleme. Fără doar și poate acesta este locul perfect pentru cei ce iubesc să meargă mult pe jos, iubesc să facă drumeții, să meargă pe astfel de drumuri, nu doar pe malul mării, și acolo se lucrează. Aici avem măturile ale celor care fac curățenie. Aici se lucrează, se construiește, ați văzut locul mai devreme, nici urmă de praf, nu mai vorbim de mizerie, iar lângă avem o cafenea unde este perfect, adică nu e praf. Se poate să faci lucrări, se poate să sapi pe trotuar fără să fie mizerie și să mergi ca și cum nimic nu s-ar întâmpla. Dacă ceva mai devreme eram acolo undeva sus pe munte, acum ne-am teleportat pe partea cealaltă pentru a prinde apusul de pe această parte și a vedea tot portul Victoria și priviți cât de frumos se văd toți acești zgârienori din sticlă. Poți să traversezi cu barca de pe o parte pe alta sau poți să iei metroul care trece pe dedesubt. Se vede foarte frumos. Pe partea aceasta avem o promenadă foarte, foarte frumoasă. Multe persoane, bănuiesc că majoritatea au venit pentru apus și pentru această priveliște. Să știți că pe înserat lucrurile se schimbă. Poate o să rămânem și o să prindem câteva imagini, așa le vedeți și voi pe vlog. Tot aici îl avem și pe Bruce Lee. Nu cred că mai are nevoie de prezentare. Toată lumea îl cunoaște. Foarte mulți turiști care fac poze. Este un adevărat simbol pentru Hong Kong, nu doar un actor. A pus filmele de aici pe harta lumii și a schimbat felul în care arată scenele de luptă în cinema. Avem baruri pe aici, cluburi, pub-uri, happy hour, toată lumea. Andrei, asta e strada. Se pare că am ajuns. De ce? La ce te așteptai? E turistic, arată frumos. Avem și clădiri vechi. Doamne, ce miroase pe aici. Aș mânca de toate. Foarte multe florării și în acest oraș. Uite, și acolo arată bine. Hai să vedem. Carne la grătar peste tot. Da, este un amestec aici. Chiar este un amestec între nou și vechi. Foarte multe clădiri vechi care încă stau în picioare. Vreau să zic că am văzut mici. Dar nu avem frigărui de pui. $68. Mănâncă și ei foarte mult porc. Multă rață. Cred că acolo e mai bun pentru că avem coadă. Gândiți-vă că mai există și partea cealaltă de insulă. Cât de mare poate fi un oraș mic? Doamne ferește ce e aici. Mai devreme nu era așa. Au ieșit toate persoanele de la
lucru. Aici seamănă puțin cu Shibuya, cred, nu? Și acolo aveam proiecții din acestea 3D. Când vine vorba de tehnologie, să știți că nu stau rău. Mă așteptam la mai mult, sincer. Reciclează și ei foarte mult. Poți aduce sticlele de plastic, dar poți dona și mâncare. O aduce aici. Food Angel se numește fundația. Luăm metroul către hotel. Trebuie să mergem undeva la 4-5 stații. 4 stații, de fapt. O altă lume subterană. Dacă să vii de la aeroport, vă spuneam că e în jur de 14 euro de persoană. Aici o călătorie 3 lei, 3 lei și ceva. Priviți coadă, nicio șansă să-l luăm pe acesta, care abia a ajuns. Doamne, ferește. Următorul va fi al nostru. Sper că l-am luat pe cel care trebuie. Iată, Tin Hau, o stație portocalie. Scrie acolo Kennedy Town. Noi trebuie să căutăm exit. Haideți că am dat peste o piață, un târg, chiar aici în Victoria Park. Doamne ferește, și că el miroase a tofu împuțit. Doamne, nu o să mâncăm, dar o să facem un vlog cu mâncare și din Hong Kong, pentru că merită. Toată lumea cumpără flori, caracatițe. Oh, da. Haideți să aruncăm o privire, după care mergem și într-un supermarket rapid pentru a vedea prețurile, așa vă faceți o idee. Sunt și aici prețuri, dar aici e piață, 60 de dolari pentru acel ananas. Miroasea primăvară, Andreea. 120, 65 de lei ghiveciul. Avem și așa la 480, 688. O să vă pun prețurile în lei și euro pe ecran, pentru că dacă e să fac conversia, acum durează o eternitate până explorăm această piață care este imensă. De fapt, este cea mai mare din Hong Kong. Am nimerit în cea mai mare piață, Andreea. Doamnele de la curățenie parcă sunt de la poliție cu acele lumini. Acum nu știu dacă e piață, târg. Ideea este că se vând foarte multe flori, iar acestea se vând înainte de anul nou chinezesc. Înainte de anul nou chinezesc se organizează astfel de târguri. Priviți copăcei aceștia micuți, plini de fructe mici, portocali, se numesc kumbacut și sunt semnul clasic de bani. Bani, profit, prosperitate, motiv pentru care toată lumea îi cumpără, pentru că toată lumea asta își dorește, bani. Am înțeles. Deci acești copăcei înfloriți, copăcei care au ramurile înflorite sunt piersici. Aceștia sunt pentru norocul în relații. Deci dacă vrei să ai noroc în relație, trebuie să-ți cumperi așa ceva. Sau pentru un nou început. Fiecare are o semnificație. Nimic nu este întâmplător. Orhideile, din câte am înțeles, sunt asociate cu eleganța, rafinamentul, cu lucrurile bune, lucrurile pozitive care vin în liniște, fără stres, fără prea multă bătaie de cap. Interesant, fiecare țară cu tradițiile ei, cu obiceiurile și tradițiile. De narcise n-am aflat nimic. Poate vă întrebați de ce sunt atât de importante. Ei bine, la ei există o tradiție înainte de anul nou, iar aceste flori sunt ca un nou început, iar acest nou început poate să fie, adică poate să fie, toată lumea vrea să fie un început pozitiv, motiv pentru care își amenajează, își decorează casa cu flori. Aveam și noi o vorbă, semne bune anul are, cam așa este și la ei. Dacă vrei ca anul, noul an să aibă semne bune, trebuie să-ți împodobești casa cu flori. În capătul acesta avem din nou mâncare. Este foarte aglomerat. Aș vrea să filmez un vlog separat cu street food-ul. Doamne ferește că la coadă. Foarte, foarte mulți oameni în acest oraș. Foarte mulți. Adică la metrou erau peste tot, te călcai în picioare. Aici este același lucru. Oamenii sunt extrem de respectoși, chiar și polițiștii, și ne vorbesc în limba engleză. Ceea ce e ciudat. Adică, da, vedem când e să ajungem, dacă e să ajungem în China continentală, lucrurile se schimbă. Deci acum înseamnă că nu e nimic aici, în această piață. Dacă văd atâtea garduri, acestea sunt pentru cozile care se formează. Acum e liber. Nu vreau să vă mai zic că avem mall-uri, centre comerciale la fiecare pas. Opa, am găsit supermarketul, înseamnă că suntem lângă hotel. Hai să intrăm, să vedeți și voi câteva prețuri. Avem căpșuni, doamne ce bine miroase, 90 de dolari.
pentru 500 de grame. Prețurile le punem pe ecran. Cireșe diamant avem aici, diamant tasmanian, 500 de grame de cireșe, 198. Cam așa arată, puțin pălite. Noi am luat, dar am luat de aici, mai pentru săraci, cum s-ar spune, la 45 jumătate de kilogram. Haideți să vedeți cum arată. Eu sunt impresionat de ceea ce am găsit aici. Produsele sunt de calitate, Pomelo. Acum unele par făcute la imprimantă, nimic de zis. Dar na, legume, fel de legume, păstăi 22, ofertă $17 pentru câteva grame. Nu știu, chior sau nu văd, tot una, chior sau nu văd, auzi. Cred că sunt undeva la 200 de grame. Castravete amar, morcov, roșii, cam așa arată morcovul, este imens. 11 bucata. Nu, $24 kilogramul. Vine Crăciunul, vine anul nou, $18 sau 32 kilogramul. Noi am luat de aici, am luat aseară, pentru că ne era poftă. Am dat 28, am dat 38, fii atent, și acum e 28, de ieri până azi. Doar că nu au fost cine știe ce. Merele arată bine, 2 mere $12. Fructe de pădure, $29. Scump, 200 de grame. Ce avem pe aici? Carne, somon, $134, 400 de grame. Cap de pește, $29. Avem și un pui întreg. Chiar au gust pui aici, pentru că am luat carne gătită. 1 kg 475, da, bucata. Carne tocată, 360 de grame, de porc, $43. Andreea, ce ai luat? Iar mâncăm sushi? Viața mea. $62, iar aici $118, mai multe tipuri, avem și creveți. Și aici ți-ai luat cottage cheese, câte e? $55. Ouă de găină în sos de soia? Da, sunt decojite, ouă decojite. Or fi în sos de soia? Da, sunt Mie să n-ai bun gust din condimentate, nu știu ce zic, $17. Da, miroase a soia. Păi înseamnă că nu mai mâncăm la restaurant în seara asta, mâncăm acasă? Dar iei ouă din alea tu? Da. Ia și gheare din asta dacă tot ai luat-o. 19, burtă, 29. Sunt de rață? Păi de ce n-ai luat de rață? Aici arată bine pentru mine. Am 150, cred că e squid, somon, dar somonul arăta mai bine aseară. Mâncare gătită, 37. Adică aici dacă veniți să vă luați, dacă sunteți pe aici, dar ce voiam să zic că găsiți mâncare foarte ieftină. Acolo sushi, sushi e ceva mai scump. Coaste de porc, 30. Zgârciuri, pare ureche de porc. Aici un fel de tobă. Mamă, s-a vândut tot. Aseară era plin. Acesta arată bine. 30, 29,90. 3 rondele de pește. 68 pește, dar intră în sos mai mare. 68, nu știu ce tip de pește va fi. Nu avem carne, 28, 100 de grame, condimentată. Iaurturile sunt scumpe, 113, dar este mare. Văd peste tot $47, două bucăți, o bucată 30, adică te forțează să cumperi câte două, să cumperi cantitate. 160 de grame e 30, dar dacă cumperi două, 47. Pâinea e ciudată, cel puțin aceasta feliată. Ca aspect mă refer, la gust nu știu pentru că nu am luat. Mamă, ce bine arată steak-ul acesta, 1 kg, 159. O cutie mare de ton e 22, cutia mare având 185 de grame, cea mică văd 13, 48, 3 cutii mari. Ce avem aici? Cif 18, 19 pentru două, toate sunt pentru două bucăți. Sucuri, la sucuri, nu știu, văd foarte multe ceaiuri și consumă foarte multe ceaiuri și Pocari Sweat, care e un fel de energizant, au și la 1,50 litru, $17. Ne priviți aici, apa este 6, minerală, aceasta este distilată, 5,5. Aceasta este foarte bună, 2 la 13, PG 23. Rețineți că ceva mai devreme pe o sticlă mică am dat 14 la 7-Eleven. De asta vă spuneam, 7-Eleven nu e o opțiune aici, doar la nevoie. Acolo era mai ieftină berea. Chiar sunt curios aici cât o fi berea. Și avem Coca-Cola, 500 de ml, 10. Sprite-ul este redus, este 8. O sticlă mare,
mare, 1 litru 25, aici avem o sticlă mare de 2 litri. 2 litri, $15. Folosesc foarte mult 3 în 1, cafea din aceea instant, din acestea Dulce Gusto, 16 capsule, $80. Am găsit vinurile, ne-am 452 sticle, l-am nimerit pe cel mai scump, văd 300, 128, avem $70, 2 sticle, 50 sticla, 74, 4 beri, 71, 4 beri Corona, dar Corona din aceea mare, nu ca la noi, 355 de mililitri. Aici 28, da, aici e mai ieftin, 28, 4 beri din acelea mari. Aici berea e nouă, dar este mică, iar dacă ei cumperi 3, primești una gratis. Plătim și noi și mergem la hotel. Toată lumea își face cumpărături. Mergem către hotel. Am plătit 328, nu la mare lucru. Adică am luat sushi, cireșe, am mai pus câteva aripioare, am zis că poate nu ne săturăm cu peștele. Mai avem ceva în frigider, așa că 328 cât ar veni? Dacă tot v-am pus prețurile pe ecran, măcar aici să-l zic, 328 am zis, nu? 35 de euro. Da, de băut nu am luat nimic, pentru că avem. Acum să-mi spuneți voi cum vi se par prețurile aici. Despre salarii nu am mai vorbit, o să vorbim în următorul vlog. Cred că o să încheiem vlogul, pentru că ne-am lungit. Voiam să merg și într-o piață, voiam să vă arăt mult mai multe lucruri, dar cred că avem material suficient, nici să o lungim la nesfârșit. Da, să-mi spuneți cum vi se par prețurile, cum vi se pare ceea ce ați văzut în acest vlog. Sunt și persoane care muncesc din greu, adună gunoaie și nu o duc tocmai bine. Din păcate sunt foarte multe astfel de persoane, să vedeți în vlogul următor. Cam atât, eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să apăsați și hype, să ne dați un hype de fapt, pentru că ajută foarte, foarte mult. Până data viitoare, de aici din Hong Kong, eu spun numai bine!